acum. Ce-i, mă, gâfâiciule, mă? Gâfâiciule. Fornăiel. Fetița scumpă. O să-i facem băiță astăzi. Da, îi place. Îmi place în băiță, că e cald acolo. Facem băiță. Ai văzut cum a făcut data trecută când am să... Trăgem ochișorii cu ser. Da. Și ce program mai avem pentru seara asta cu fetița? Mai avem ceva. Unghiuțele nu îi le tăiem încă. Dar nu știu cum își dă jos mama ușa stângă tot timpul. Da, am văzut. Și punem pe buricuț din nou alcool și baneocin. Da. Să fie buricuțul curat. Da. Ia uite. Fetița lui mama. Ăștia și pănește.